Celălalt fu de treabă. Deci, vezi, pare bogat. Doamne, du-te de aici. Cum să fie 1,50? 15 euro. Nu știu, Unu. să fie 50. Nu, Hai, poate 15. vreau să zică 15. 15. 15, nu? Păi prea mult, oricum. Uite porta. Napoli la din centru erau chinezi. Da. Trebuie ce zici erau? Uite și aici, la fete. Probabil că nu știu să zic el, dar cred că 15 Da. vrea să zică și să 50. Da, nu, 15 vreau să zică, sigur. Este 150. Uite, pule. Ce? Aici mai erau. Ți-l umple pe moment ăsta. Hai să mergem. Da, ești tare. De mine ce-mi gândesc femeia. Dar tu îl întrebai și... Nu, trebuie tot să fai aici. Are bine. Nu, 15 vor să zică. De unde ești? Sunt sigură. E sigură? Da. Mi se pare mult. Că vă zic că nu prea înțelegea el engleza, nu prea. Am uitat, trebuia să înțeleg. Da, dar 15. Era cât de mare să fie, că pot să-mi iau 4. Pot să-mi iau chiar 5 cât de mare era ăla. Pe mă, mai taci. Păi nu, că ți arătă 1 și 5. Nu, zise că 1, 50. 1 și pe aia cu 5, nu așa. Hai că vine o mașină. Înțelegeai? Deci nu 1,50, știi? 1,50. Pe unde? No, perché per impennare con la ruota di davanti ti devono funzionare i freni davanti. Non hai saputo impennare? Ah no, quelli davanti non li avevo toccati, avevo toccato solo quelli di dietro. Devi impennare con la ruota davanti, cioè con la ruota davanti i freni e i freni. E, oricum și unde zis aia, cred că e mult. Mai mult de 4, nu zic că Ha, ha, ha. 50, uite. 1,50. Da, și uite cum se chema lui. Ha? La o aruncătură de bățus. Vedea ceva, câte pot să fie? Ce anume? Locul ăla unde dădea.
nu. De ce mă cu P? Da, cu P. Crezi că sunt multe? Eu cred că sunt toate cu P. Pasticino, ceva de genul. Seamănă un pic, nu știu. Prin ce parte? Pe acolo trebuie să o luăm, cred. Păi, pe acolo, hai să dăm așa. Giro. Să dăm un giro. Ce pini frumoși, mari. Pepini. Uite un bumbu acolo. Aha. Nu se vede niciun vulcan, e prea nor. De pe el, cred. Nu, e de pe... A? M-am putea să trec din ăla. Uite-te și tu ce castel, deci că e părăsit. Să mă distra. Nu cred că era niște niște. Nu vezi că e părăsit? Ce bine culoarea pe aici. De niște cannabis dacă te doare capul. Nu? Cannabis. După aia mergem în piața. Păi da, am întors. Că l-am iar spus. Pe alt drum. Pe care am Îmi găsești tu. pe un drum. Pe un drum. Să nu mergem prin prospecți. Ha. Nici pe aici nu știi. Să nu ajungi pe o stradă de asta. Era închis. Era închis că se intră pe poarta aia. Păi, era închis. Știi ceva? Că doar în fiecare și... Google. E absolut creativ. Mergi în tău. A? Uite-te în fața ta. Manco un piatto di pasta. La doamnă. Oh, tirchio. Tirchio. Am văzut și unde erau toate laimurile. Ah, Erau la omul ăsta în mașină. Un ton în laimuri. Da? O turnă pe aici, prin oraș. O țină prin oraș. laimuri. Adică porțită de ea, laimuri. Ah, Uite, să deschide în 5 minute catedrala. păi, Deschisă până așa, uite, putem să intrăm până în toate.
De unde? Așa? 300 kg, uite asta este. Ce e? Asta e cu canoul. Aoleu, păi dar nu vezi cum se că mi-a zis eu pe bucăți. Îți frică să întrebi, e? Uite, ne-am văzut pe spargem bani, de mâncare mult. Nu, că mâna că e gratis, așa, cum mai bine. Mai sunt de tine, că vom pășea pe costa. Ba da, da. Ce pui pauză, Ia uite, stau la urmă. La ce? nu știu, se filmă, că nu. Păi... Ia uite. Așa se uită toți oamenii după Google și stau 3 ore degeaba pe aici. Deci o luăm înainte? Da, și trecem pe lângă Amfiteatrul Roman din Catania. Și acolo cred că oprim și mergem la... Mergem acolo. Pe în Haga. În total vom avea 5.000 de ore. Dar până la urmă, cam asta este, știi? Asta a fost aici. Da, dacă mai mergeai, nu știu. Ce? Dacă mai mergeai, nu știu cât până în centru. Unde? Da, ce crezi? Că ăla nu știu că e deschis, castelul. Unii a zis. Vorba ta. Vorba ta, așa e. Diglielo, dai, no. Ăștia, dar bă, zic, ăia se duc la Pasticeanu. Pastici. Eu am spus să-i din prima, după aia mă gândia, am zis așa direct. Bă, eu am zis. Sono tutte licenze quelli per il volo. Dacă ăștia cer 19 pe unul, foarte probabil că SF cer 50 de pe Pentru că eu nu am văzut în viața mea într-un loc, nu canolii, să ceră pe el 19 euro. N-am mai văzut. Deci de acum la 30 și mi-au făcut. Da, Tot în plus. Cam puțin. primicică. Păi și înseamnă că și noi pentru ei. Nu știu, că nu știe. Lasă-mă că știi și atât de știi de Păi zise că e pisică. Păi și am să ajung să găsești pe la fora. Scrie eligibil, mă. A, păi stai. Mai e unul. Nu vezi denumirea. Nu vă lăsă, bă. Ah. Că e mai scump, că ăsta e același preț. Uite, mă. Ce? Și aici sunt... Nu, și aici, și aici. Tot ăla, tot prețul ăla. Mișto. Tot prețul ăla. Deci au avut de mult succes. Până a deschis unul. Da. Deci au avut atât succes.
Nu știu ce aici, de ce altă? 3,20. Nu e disponibil. Nu se vede. Nu mai e. Și de ce l-ala? Aștept că în 2020 s-a fost. Când ne întoarcem, nu trebuie. Când ne întoarcem, luăm de la Cudeș. Poate găsim acum. Cu ce dacă intru cu ăla? Deci mergem până la anfiteatrul Roman. Unde e? Nu mai e față, așa să vedem. Vine poliția. Hmm? A fost de treabă, m-au oprit. Da. Ca pe porumbei. Uite așa. Da, la multe și mai Domnul, ce este în prima așa, în primul mai încolo. Uite, mă și deschisă. Aha. Vezi? Mamă, ce-și dă drum. Lasă că e deschisă, să ne întoarcem. Deci aici. Nu arată. Deschisă la farmacie. Dacă îmi vine rău. Ce? Nu mai văd. Au, au, ce mai pot. Mă calc autobuz. Miroase. A? A. Nu știu, vreau să nu mai am bandele. Da, nu găsim și asta.
Așa. Doamne. Merg, vin spre mine. Merg, vin spre mine. Aia atracție, uite, mă, te lăsai singură și am vrut să-i spați liber. Că te lăsai pe tine, știi? Când mă decuplai, am vrut să-i loc liber, nu mai mă trage nimeni. La tine am mai vor să apară în casă, să știi? Ah. Să apară în filmare. Este ție în față. Uite, Oliver. Asta să vedem teatrul, vedem club și asta, vedem orașul. Orașul Sanzola. Da. Eram și intru eu în el, știi că se înclină, să vezi ce se mai întâmplă. Te stai... Vezi, 50-50, cum e? 50-50. Aia cred că mi-e ok, aia cred că e 3 ore și eu oricum aș vrea să-i întreb oricine. Vreau să mă fac de ca noi în clasă să se dea la cătire. Nebunule, este încă unul aici. Ce? La cafe? Dacă nu vezi la foc, o dai seama, unde vă sub 3 ore la 3. Uite, cu ăla cu 3, îmi plăcu ăla cu 3. Era Da, moarte. da. Ce-o de la băieții ăia? Ia uzi, încă mai strâng. Așa, mai șterge, te mai scrie la acolo, să ține. Ăla e. Uite, e ruină pe ăla. Vino să vezi. E ruină asta jos. Fii atentă. Dar aici e ceară pe jos, bă. Dacă să vezi sus. Ce e, mă, pe banii ăsta? Cine-i de lui bani? Ia uite ce de ceară. Wow. Perché questa calcă? ceara de albine? Cred că au avut din aia. Procesiune ceva. Asta e roman. Aha. Wow, sunt impresionat. Și ce? O să modific ăștia prețul Prime-ului. Uite, frate. Nu mai luăm, mă. De la 14 lei și la 20 de lei, de serios. Țigani. Și că după 13 martie m-am aplicat nou preț. Păi da, o să încetez abonamentul. Nu-mi place nou preț. Oricum mi se părea... Oricum nu te jucai toate. Uite și cât am mai jucat omul. Și tu ai deja în așteptare. Plus că oricând mă pot... Lăsați în comentarii dacă știți de ce e ceară pe jos. Uite, de la 2 minute. Ce? 7 minute cu... Ce e, mă, ăsta cu bancă? Intru acum să mă urc. Și după aia să urc scări. După aia urci înapoi, asta e problema.
Uite, vezi Ah, că casă de uite. bilete, uite, bilete. Aha. Ah, da, cu vezui. Da, văzut, vezuși? Vezuvi. Mamă, ce... Asta că nu e așa. Uite, era un parc unde ziceam că nu e parcul. Ia. Uite de aici.